Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană în acest moment, dar și relația dintre tine și această persoană în viitorul apropiat, dar și în viitorul puțin mai îndepărtat. Stadiul relației, ce gândiți unul față de celălalt, ce simțiți și ce este la baza manifestărilor fiecăruia. Dacă nu ai pe nimeni în minte, poți să lași pur și simplu tarotul să-ți transmită mesaje în legătură cu oamenii din jurul tău. Hai să vedem așadar. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea. Este un moment aici în care lucrurile se mișcă foarte lent, văd eu. Foarte, foarte lent. La bază avem suferința. Bărbatul, pedeapsa, deci parcă e cineva aici, uite, care suferă, da? Sau poate energia masculină din această situație este nevoită în acest moment să facă un sacrificiu. De asemenea, văd că este o problemă legată de încredere, da? Deci cineva aici parcă nu are încredere, fie în tine, fie în relație, poate e vorba despre tine. Ce mai văd e că ajutorul în această situație poate să vină prin credință, prin meditație, prin rugăciune, de ce nu? Deci cumva de acolo vine ajutorul. Mai poate să fie și ceva aici care se petrece undeva la o zi mare, la o zi sfântă pentru unii dintre voi. Ziceam că în acest moment lucrurile văd că se mișcă destul de lent între tine și această persoană. Mai poate să fie și faptul că această relație are perioade în care lucrurile funcționează, dar are și perioade foarte mari de pauză. Da? Însă văd aici o energie foarte puternică a uneia dintre voi, da? Care e foarte pregătit să acționeze. Da? Cumva lucrurile aici sunt la limită, simt eu. Pentru tine avem șarpele, deci uite, poate este o perioadă în care fie ești influențat de către un rival, o rivală, poate este și o perioadă în care ai o tentație foarte mare, poate te simți atrasă, da, de această persoană, dar pentru alții să știți că are legătură situația aceasta și cu faptul că e posibil, da, să existe o nesiguranță, văd eu, da, din partea ta. Cealaltă persoană se află într-o perioadă puțin complicată din punct de vedere financiar sau se află într-o perioadă complicată dacă e să discutăm de sănătate. Ce mai văd aici este că acest om are probleme legate de încredere, poate încrederea în sine, poate încrederea în tine sau pur și simplu în viața sa, da, este o perioadă mai dificilă. Ce simți tu? Ei, tu aici simți foarte multă bucurie față de această persoană. E ca și cum te bucuri de timpul petrecut alături de ea, alături de el. Mai poate să însemne și o perioadă în care ai oameni alături de tine, oameni frumoși, oameni valoroși. Cealaltă persoană, da? Aici discutăm despre cineva care e foarte sigur pe el sau pe ea. Persoana aceasta își dorește ceva stabil. Poate să fie și faptul că această persoană e foarte concentrată în acest moment pe ideea de casă, stabilitate, familie. În mintea ta, da, avem norii. Deci este o perioadă în care nu vezi lucrurile foarte clar sau este o perioadă în care ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, e ca și cum nu vezi cu ochi buni relația asta sau nu vezi cu ochi buni situația aceasta care este. Da? Este adevărat că sunt niște gânduri aici care îți întunecă viziunea. Cealaltă persoană, inelul, deci persoana aceasta se gândește foarte serios, fie la o relație cu tine, fie persoana aceasta își dorește să clarifice această situație dintre voi.
Deci omul ăsta e cu gândul la ideea de relație, colaborare. Doar că, repet, este într-o perioadă în care are niște probleme. În curând, uite, văd aici iubirea. Deci în curând puteți să aveți discuții de la suflet la suflet. Puteți să aveți momente romantice împreună, vă puteți întâlni, vă puteți relaxa împreună. Dar văd și un moment foarte încărcat din punct de vedere emoțional. Pentru tine avem, uite, sfârșitul, deci în curând poate ești într-o perioadă în care reușești să închizi anumite proiecte, să închizi anumite lucruri. Este vorba și despre o transformare profundă, da? Prin care treci aici. Cealaltă persoană, da, o văd foarte hotărâtă. Poate să fie și o provocare care apare, da, în calea acestei persoane, dar este o provocare benefică. Da? Poate acest om este dispus să urce, este dispus să avanseze, este dispus să acționeze. Da? Hai să vedem în continuare, da, ce vei simți tu. Ei, aici văd o oarecare răceală din partea ta sau poate să fie o atitudine mai rece, da? Poate să fie o atitudine așa mai oficială pe care o adopți, dar în același timp văd o hotărâre pentru sufletul tău în viitorul apropiat. Mai poate să însemne și o veste mare care apare și care poate are legătură cu viața privată. Tot în curând, acest om ține în minte o veste pe care ți-o va da, da? Și este o veste care zic eu că pune capăt la această perioadă complicată, la această perioadă ușor de stagnare. Da? Omul acesta îți va da niște vorbe din inimă. Da? E ca și cum se luminează viața acestei persoane. Ce vei gândi tu, banii, da? Sau încrederea? Mai poate să fie și faptul că în viitor, te văd aici foarte concentrat pe bani, sau faptul că în viitor te văd foarte sigur pe tine, cumva ai încredere în relația asta, în tine, în situația care este. Cealaltă persoană, vulpea, da? Deci poate acest om fie se gândește că tu ești o persoană vicleană, fie această persoană poate să fie ceva mai mincinoasă, ceva mai vicleană în curând. Pentru că e ca și cum își urmărește aici interesul. Da? Pleacă cu coada între picioare. Ia să vedem noi, în primul rând, despre ce e vorba. Da? Cartea inimii. Temperanța, 2 de bâte, o legătură cu zodia Săgetător. În curând văd aici o veste pe care o primești de la persoana aceasta. Poate discutați împreună despre o călătorie îndepărtată, despre o decizie pe termen lung, dar cumpătarea să știi că aduce răbdare, liniște, dar în același timp poate să aducă și amânare în acest context. Deci poate persoana asta încearcă să-ți spună ceva. Uite, este o veste care ține și de bani și de un sfârșit. Hai să vedem pentru tine ce-i cu sfârșitul ăsta. 5 de monede, pajul de bâte. Deci e un sfârșit aici legat de senzația asta de singurătate, abandon. Poate e vorba și de a finaliza o perioadă complicată, poate financiar sau poate profesional. Poate este finalizarea unei perioade în care lucrurile aici nu au fost foarte serioase. Dar vreau să văd neapărat ce e cu vulpea, da? Din mintea acestei persoane. Regina de bâte, pajul de cupe. O legătură cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Ei, persoana asta poate să mintă, fie în legătură cu un proiect, fie în legătură cu o persoană din viața sa. Zece de monede. Da? Deci poate să-ți spună ceva care nu e neapărat adevărat, legat de ideea de prieteni, grup de oameni, familie, bani, casă, deci ceva aici este. Mai vreau o carte.
Și avem diavolul 4 de spade. Parcă omul ăsta, nu știu, trage de timp sau poate să fie și faptul că acestei persoane este teamă să nu piardă controlul. Mai văd și o legătură cu zodia Capricorn. Pe de altă parte, omul ăsta încearcă aici să mențină liniștea și pacea în situația asta. Hai să vedem ce îți va spune din suflet. Îți va spune că lucrează, da, la ceva, sau îți va spune, uite, că se organizează pentru o petrecere, pentru o zi sfântă, pentru ceva anume. Sau îți va propune să vă vedeți. Hai să vedem pentru tine aici. Uite, o veste de pace, de liniște. 5 de cupe. Poate să fie și o veste care apare, da? Și care te face să regreți ceva anume și să abordezi situația așa mai oficial, mai dur, cumva la rece. Și ceva legat de un drum. Hai să vedem în continuare, în final avem ancora, ceea ce înseamnă o hotărâre puternică în această relație, în această colaborare. Sau în relațiile tale în general se ia o hotărâre. Poate situația aceasta ajunge la un capăt de drum sau poate chiar relația în sine. Și avem magicianul 10 de spade. Se pare că în viitor aici fie viclenia acestei persoane se duce, adică nu mai merge, fie pentru alții poate să însemne și faptul că puteți să luptați împreună pentru o situație complicată. Dar mai degrabă eu aș merge pe ideea că aceste șiretlicuri se închid. Cumva nu mai merg lucrurile mai departe. Uite, că e cineva aici care jonglează. E cineva care nu e serios sau serioasă. Pentru tine avem cheia, da? Deci în viitor văd aici o soluție pe care o găsești sau un secret pe care îl afli și treaba asta va avea un impact foarte mare asupra ta și inclusiv asupra relației. Cealaltă persoană, da? Norocul, deci persoana aceasta fie se simte norocoasă în viitor, fie își încearcă norocul, riscă ceva anume. Ce vei simți? Copilul, da? E ca și cum simți că mergi spre un nou început, spre o nouă viață, spre o nouă direcție. Poate să însemne și faptul că vei simți aici poate niște emoții noi, niște lucruri noi care se întâmplă, dar pentru alții poate să însemne și o nouă persoană care apare în viața ta. Poate să fie în alte cazuri și ceva legat de un copil. Cealaltă persoană, da, are această carte care înseamnă că va da dovadă de sinceritate în viitor. Această persoană e cu sufletul deschis. E ca și cum aici e o întâlnire sau e o discuție în cadrul căreia fiecare își dă cărțile pe față. În mintea ta, uite, o discuție pe care o vei avea de la suflet la suflet. Este o discuție importantă, iar cealaltă persoană e cu gândul la un sfârșit. E cu gândul că, nu știu, culege ceea ce a semănat sau e cu gândul că în sfârșit a reușit să închidă această perioadă ciudată. Energiile se schimbă radical, să știi. Dar vreau să vedem ce e cu această cheie. Avem 10 de bâte, 2 de spade, 10 de bâte. 4 de monede, da. Poate să fie și o soluție pe care o găsești la o situație ciudată. Mai poate să însemne și că ești în căutarea unor informații pe care fie persoana asta le ascunde, fie pur și simplu poate nu le-ai văzut până acum. Să vedem celălalt sau cealaltă persoană. Lumea avem aici. Lumea, turnul și justiția. Ok, o legătură cu zodia balanță sau zodia taur, leu, scorpion, vărsător. Cealaltă persoană în viitor, văd aici că va trece printr-o schimbare cu viteza luminii în viața sa. Este o decizie de destin. Doar că omul ăsta e ca și cum iese norocos dintr-o situație.
7 de bâte și steaua. Persoana aceasta va risca pentru libertatea sa. Poate va încerca să se lupte, da? Probabil acest adevăr care este la suprafață împinge această persoană la acțiune. Hai să vedem în inima ta ce e cu acest copil. Deci văd aici inocență, bucurie. Ia uite, 5 de spade, soarele, o legătură cu zodia leu. Poate să fie aici și o nedreptate pe care o simți în viitor sau mai poate să însemne și o nedreptate aici legată de ideea de un nou început. Poate e vorba de un copil în sine sau de o persoană mai tânără. Nouă de cupe, 7 de monede. Deci e ca și cum aici te concentrezi foarte mult pe trecut, te concentrezi foarte mult pe sufletul tău. Pentru unii poate să însemne chiar și un proiect, știu eu, care ajunge la un punct înalt, dar poate să însemne și un copil în sine. Hai să vedem ce e cu această carte aici, la acest om. Avem împăratul, 8 de bâte, 9 de monede. O legătură cu zodia Berbec. Deci omul acesta, uite, în viitor, văd că îți va da o veste extraordinar de bună sau vestea pe care o dai tu sau situația, da, care se petrece, vine cu o rezolvare bruscă și omul ăsta eu îl văd foarte hotărât și foarte bucuros. Hai să vedem în mintea ta ce va fi. Șase de cupe, cavalerul de bâte, 3 de spade. Ceva nu-ți va plăcea, ceva nu-ți va conveni aici, dar e ca și cum din nou mi-apare această discuție fie legată de trecut, fie legată, repet, de un copil, de un suflet pereche, o persoană mai tânără. Să vedem ce e cu sfârșitul ăsta din mintea acestui om. Regina de spade. Deci omul ăsta eu îl văd foarte hotărât în viitor, dar, repet, are legătură cu acest element de noutate care apare. Avem regina de spade, 7 de spade, marele preot. Se poate gândi că îl neîndreptățești? Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia balanță, zodia taur, așa cum am spus, sau zodia vărsător, zodia gemeni. Cavalerul de cupe. Deci în viitor e clar că eu văd această, uite, persoană hotărâtă, da? Poate să renunțe la niște șiretricuri, la niște minciuni, la ceva anume, da? Și avem cavalerul de cupe care vine către tine cu o ofertă, cu o bucurie. Na, hai să vedem ce zice și tarotul meu în situația asta, că e clar aici că lucrurile se rezolvă. Dar avem așa, lacrimi, piedici, deci o persoană înlăcrimată care are niște piedici, niște blocaje. Și avem așa, o veste onorabilă, cineva dorește să te revadă și avem o tranziție, o schimbare. Deci o situație care se mișcă într-o altă direcție. Mai vreau o carte. Avem așa, casă străină, bucurie mică și ești lăudat, onorat. Deci poți primi o veste bună aici de la acest om, în legătură, repet, cu ideea de stabilitate, de casă. Și avem surpriză, invitație, noroc neașteptat. Aici, uite, lucrurile pot merge într-o altă direcție cu viteza luminii și poate e ceva legat și de o încredere mare în relație sau e vorba și de o sumă de bani la mijloc. Hai să vedem ce zice oracolul.
Avem Zodia Berbec, idee nouă, inițiativă, întuneric, negru, deci cineva care ia inițiativă într-o situație întunecată, da? Într-o situație complicată. Avem noutate la drum lung, primăvară, Zodia Leu cu mesajul petrecere, amiciție. Mai vreau o carte. Și avem așa, telefon, inițiala T, luna mai, cifra 5, zodia Taur, zodia Gemeni, te vorbește cineva de bine, noroc, planeta Jupiter, zodia Săgetător, zodia Pești și avem noutăți plăcute, elementul aer. Eu cred aici că și universul, divinitatea, cum vrei tu să spui, poate, știu eu, să ajute. Hai să vedem exact care e cheia, da? Că ți-am zis, e o cheie, se întâmplă ceva, e o scânteie. Despre ce e vorba? Avem inamicul și supărarea, deci un inamic aici supărat sau cineva care iese din poveste, da? Poate era, nu știu, un prieten, cineva din familie, poate mai era cineva în povestea asta. Și avem noroc și casă sau stabilitate. Poate să fie și ceva, așa cum am zis, care apare din exterior. Poate omul ăsta, nu știu, are niște probleme, să zic așa, la muncă, da? Și se elimină problema aia și apoi lucrurile văd că merg mult mai benefic. Dar avem și un sfârșit. Mai vreau o carte. Judecată, sfârșit, da? Și căsătorie sau relație. Da? Poate să fie și, așa cum am spus, și, nu știu, o colaborare pe care persoana asta o are, o prietenie, o înțelegere. Poate e vorba, știu eu, despre faptul că e cineva care încă nu s-a detașat de părinți, da? Sau, da? Încă e prins acolo sau prinsă acolo. Și este și o hotărâre, cumva, oficială, văd eu. Na. Deci cumva așa lucrurile se rezolvă. Și uite, e o protecție foarte mare pe care o ai aici din punct de vedere divin. Sau poate să fie ceva important care se întâmple la o zi mare, la o zi sfântă. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.